Mesaj de la îngeri. Rămâi pe calea ghidată de har. Canal N. Elbers. Sursa Era of Light. Dragii noștri prieteni, vă iubim atât de mult. Vorbim des despre reglarea vibrației, dar mai rar despre acțiune. Cu toate acestea, acțiunile tale și sentimentele care le însoțesc îți oferă indicii incredibile despre vibrația pe care o emani. A acorda mai multă atenție sentimentelor tale te poate ajuta să găsești calea cea mai bună, să rămâi în cea mai înaltă vibrație și să atragi mult mai ușor tot ce-ți dorești. Să presupunem că vrei să devii mai sănătos. Mănânci alimente pentru care te simți vinovat. Sentimentele tale îți spun că aceasta nu este calea optimă pentru tine. Ai mai multe variante. Puteți mânca alimente care vă inspiră mai puțină vinovăție și să vă simțiți bine în această privință. Poți să mănânci orice vrei și să te bucuri de fiecare mușcătură, acordând atenție când mâncarea încetează să-ți ofere bucurie sau să te satisfacă. Poți să-i asculți pe ceilalți și să încerci nenumărate diete care te frustrează sau poți onora ceea ce rezonează cu tine și să te bucuri să încerci ceva nou. Acțiunile specifice pe care le alegeți sunt mai puțin importante decât dacă rezonează sau nu cu tine și inspiră sentimente bune. Doi oameni pot mânca exact aceleași lucruri, dar sentimentele lor vor diferi, ceea ce indică faptul că ceea ce este bun pentru unul nu este la fel de grozav pentru celălalt. Putem auzi deja câteva obiecții. Nu există alimente mai bune? Există alimente care sunt mai compatibile cu majoritatea trupurilor, dar în spațiul iubirii, dragilor, trupurile voastre vă vor ghida spre ceea ce au nevoie, fără să vă simțiți lipsiți. De asemenea, dacă spui că te-ai săturat ca oamenii să profite de tine, dar la primul semn al nevoii cuiva oftezi, renunți la planurile tale și treci cu greu prin ceea ce crezi că trebuie. Sentimentele tale îți arată că asta este sau nu este în concordanță cu dorința ta. Dacă, în schimb, îți acorzi un moment pentru a-ți verifica sentimentele și a ajuta doar atunci când ești inspirat, atunci sentimentele tale sunt aliniate. Universului îi pasă să ajute toate sufletele, dar Universul nu îți cere să salvezi toate sufletele. Sentimentele tale te vor ghida să dai atunci când Universul vede un scenariu câștig-câștig, mai degrabă decât un scenariu tu câștigi, eu pierd. Ai încredere în acele sentimente. Ceea ce este potrivit pentru unul nu este întotdeauna potrivit pentru altul. Calea mai ușoară pentru unul ar putea fi o cale grea pentru altul. Este important să-ți asculți busola interioară unică. Fiecare are direcția lui. De exemplu, o persoană ar putea intra pe un site de întâlniri și se poate bucura de procesul de căutare al întâlnirilor. Se simte entuziasmați și alimentați cu posibilități. Bucuria lor le spune că aceasta este o cale pentru ei. O altă persoană s-ar putea simți epuizată și împovărată de aceleași acțiuni. În mod clar, aceasta nu este calea lor către dragoste. Așa că, pe măsură ce vă desfășurați ziua, făcând ceea ce credeți că trebuie să faceți pentru a obține ceea ce doriți, luați un moment și întrebați-vă sincer: cum mă simt în legătură cu acest lucru pe care cred că trebuie să-l fac? Îmi inspiră bucurie? Mă face să mă simt mai aproape de vibrația a ceea ce îmi doresc sau nu?
Folosind exemplul de mai sus, unii dintre voi se bucură de timpul petrecut pe site-uri web care caută și visează. Alții dintre voi s-ar simți mai aproape de dorința de relație, ghemuiți pe canapea cu un film bun, o pătură confortabilă și o ceașcă de ceai. Aceasta este calea voastră ghidată de har. Fiecare dintre voi este ghidat pe o cale menită să vă oferă cel mai mare har pe parcurs. Această cale va fi diferită pentru fiecare dintre voi. Circumstanțele vieții și mentalitatea voastră vor juca un rol în determinarea căii. Dacă o persoană care este în general fericită are un eșec, ar putea fi inspirată să facă ceva distractiv pentru a-și ridica moralul. În schimb, dacă o persoană cu depresie de lungă durată dorește să se simtă mai bine, ar putea fi îndrumată să stea și să privească norii, să tragă un pui de somn sau să citească un singur rând inspirator dintr-o carte la îndemână. Alții prezintă adesea o provocare pentru a rămâne într-o atmosferă înaltă. Acest lucru vă va afecta și calea. Când te simți puternic și centrat, lucrurile care se simt bine vor diferi de îndrumarea pe care le-ai primi atunci când te simți obosit și defavorizat. Ce ți se pare cel mai bine aici și acum? Aceasta este întrebarea. Sunteți cu toții unici și vă schimbați mereu. Nu este o idee grozavă să acceptați opiniile și ideile altora despre ceea ce este potrivit pentru tine, decât dacă aceste idei rezonează cu tine. Dacă cineva spune, trebuie să alegi dieta cu tare pentru a pierde în greutate și nimic din această dietă nu te atrage, este puțin probabil să-ți dea rezultatele pe care le dorești. Acesta este motivul pentru care oamenii pot face unele dintre cele mai absurde lucruri și pot reuși în scopurile lor, în timp ce alții care fac totul bine simt doar frustrare. Corect, dragilor, este ceea ce vi se pare corect chiar aici și chiar acum. Bine pentru tine este ceea ce se simte bine pentru tine. Nu vorbim despre amorțirea sentimentelor tale adevărate cu suzete temporare, ci mai degrabă despre a te simți cu adevărat bine, relaxat, mulțumit, confortabil, mulțumit sau liniștit. Sentimentele tale autentice îți vor spune ce este bine pentru tine acum și ce nu. Calea ta poate fi sau nu convențională. S-ar putea să nu fie drumul cel pe care toți ceilalți cred că ar trebui să-l urmați. Este drumul tău unic. Săptămâna aceasta, fii atent la sentimentele tale. Întreabă-te, sunt sentimentele mele în concordanță cu ceea ce-mi doresc? Dacă nu, ce schimbări pot face în viața, acțiunile sau gândurile mele? Ce mi se pare mai atrăgător aici, chiar acum? Dorința noastră pentru tine este calea cea mai bună, cea mai ușoară și cea mai plăcută către îndeplinirea dorințelor tale. Relaxați-vă, respirați. Călătoria voastră pe acest pământ nu se referă la a plăcea pe altcineva sau a face ceva în modul corect, ci mai degrabă una despre a fi sufletul unic și prețios care ești, urmându-ți propria busolă interioară și permițând universului să ajute, acordând atenție căilor, sentimentelor tale care te ghidează în mod natural și cu grație. Fii binecuvântat! Te iubim atât de mult, îngerii!